Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. Dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Hai să vedem. Wow, a început deja citirea. Aici ai roata destinului. Este clar că te afli într-un moment de schimbări majore. Te afli într-un moment în care îți dorești foarte mult să-ți schimbi viața. Văd că norocul este de partea ta. Te simți liber, vrei să faci schimbări majore. De asemenea, în cele mai multe cazuri, văd aici că vrei să-ți schimbi modul în care arăți. Vrei să schimbi modul în care te manifesti. Dacă ești într-o relație, atunci să știți că această relație pur și simplu merge într-o altă direcție. Lucrurile încep să se miște aici. Se întâmplă un anumit eveniment. Pentru cei care sunteți singuri și vă doriți o persoană în viața voastră, văd că acum se produce o schimbare în relațiile voastre cu prietenii, în relațiile voastre cu familia, în relația ta cu dragostea. Și de aici lucrurile încep să se miște. Wow! Văd aici că unii ați avut o perioadă în care ați suferit destul de mult în dragoste. Văd că vă pregătiți să încheiați o relație alții, pentru că văd foarte multă suferință. Văd lucruri care au fost ascunse de către voi. Unii văd că ați pierdut și o persoană dragă vouă. Vă văd foarte obosiți aici, foarte obosiți, iar în plan profesional, unii cred că ori sunteți la pensie, deci ori ați terminat cu lucrul, alții vreți o vacanță sau vă aflați într-o vacanță și foarte clar aici văd faptul că ai avut parte de un succes, da? Ai avut parte de un succes, ai ajuns undeva, însă acum te simți foarte obosit. Pentru cei singuri, văd aici că ați avut o relație care poate a durat ceva timp sau o relație pe care tu ai simțit-o ca fiind foarte profundă. Wow! Aici este clar că este un bărbat care se gândește foarte intens la tine, dacă ești femeie. Aici văd o legătură cu zodia Berbec pentru unii dintre voi. De asemenea, foarte puternic, văd aici că dacă ați întrebat de locul vostru de muncă, atunci văd aici o avansare, văd o veste bună pe care o primești din partea unui șef. Dacă îți cauți un loc de muncă, la fel poți să găsești în următoarea perioadă. Pentru cei care se află într-o relație, văd că această persoană te dorește foarte mult, vrea să fie regele tău, vrea să fie conducătorul tău. Își dorește foarte mult această relație cu tine. Văd o invitație pe care o primești pentru a merge undeva, ori la munte, ori într-un loc cu natură, pentru alții dintre voi. Și de asemenea, foarte clar, văd o persoană foarte sigură pe ea, o persoană care știe ce vrea, care acționează. Văd aici că ai legătură cu o persoană mai tânără, o persoană care studiază. Pentru unii, pentru alții e vorba de cineva care nu a mai cunoscut până acum dragostea și care acum studiază, care acum lucrează. Ai legătură cu cineva care este foarte pasionat de ceea ce face sau care are un copil în grijă. Da? Pentru cei singuri, în urma unui drum scurt pe care îl faci pentru sufletul tău, atenție, deci într-un loc drag sufletului tău, într-un loc mai spiritual, acolo să știi că poți să întâlnești o nouă persoană. Acolo apare cineva nou în viața ta. Mai văd legătură cu zodia Taur aici, foarte puternică. Iar pentru cei care vă aflați într-o relație, văd o persoană care vă propune o ieșire, vă propune o vacanță, o întâlnire. Cineva vine către tine, încet și sigur. O persoană foarte sinceră, o persoană pe care te poți baza. Pe zona profesională, ceva se mișcă aici, însă încet și o să dureze foarte mult timp.
Este ceva foarte stabil, foarte frumos. De asemenea. Dacă te afli într-o relație, să știi că această persoană are gânduri serioase cu tine, tocmai din acest motiv vrea ca lucrurile să decurgă încet și sigur. Mai văd aici pe cineva care are niște probleme cu banii, cineva care trebuie să ia o decizie și momentan nu știe ce să aleagă, momentan nu știe ce anume să facă. Pentru unii poate să fie vorba de o relație de triunghi amoros, dar nu este pentru toată lumea. Hai să vedem pentru tine, da? Tu aici văd că ai luat o decizie sau iei o decizie foarte importantă pentru viața ta. În legătură cu această persoană, în legătură cu niște acte de asemenea, iar pentru cei care așteptați un răspuns de pe zona profesională legată de niște acte, să știți că acesta este pozitiv. Mai văd legătură cu zodia balanță, poate ai pe cineva în minte. Și ia uite ce bucurie mare ai tu aici. Da? Văd o întâlnire pe care o ai, o mică petrecere, o mică revedere cu persoane foarte dragi ție. Mai departe. În inima ta, văd aici că aștepți un cadou. Aștepți un cadou de la cineva sau îți cumperi ceva pentru sufletul tău. Încerci să îți împarți timpul foarte bine între două persoane, între două situații foarte dragi sufletului tău. Foarte interesant faptul că ai foarte multă grijă de viața ta, sau cel puțin ar trebui să ai în această perioadă. Văd tot felul de ieșiri cu familia, întâlniri cu persoane mai tinere. Îți vin persoane în casă, te întâlnești cu astfel de persoane și văd de faptul că ești o persoană foarte ponderată, o persoană foarte sigură pe ea. Oh, wow! Și văd aici cartea victoriei pentru tine, deci tu te afli într-un moment de apogeu, te afli într-un moment extrem de frumos pentru viața ta. Văd că dorești să faci o călătorie în străinătate. Aștepți un răspuns foarte important. Și acesta să știi că este pozitiv. Se încheie o karmă pentru tine. Asta este foarte clar aici. Și poate avea legătură cu o perioadă în care ai suferit, o perioadă în care nu te-ai simțit bine, o perioadă în care nu te-ai simțit împlinită. Și asta este foarte, foarte clar. Vreau să clarificăm puțin. Vreau să clarific această roată a destinului. Ce vrea să-ți transmită exact? Această roată a destinului, wow, îți transmite că un suflet pereche este în apropierea ta, fie că te afli într-o relație, fie că urmează să apară cineva în viața ta. Văd o revedere cu o persoană foarte, foarte dragă ție și mai văd pe cineva care are emoții, cineva care abia așteaptă să te cunoască. Dacă ești singur, singură, dacă te afli într-o relație, văd aici că această persoană ia o decizie în legătură cu un copil sau în legătură cu tine, în legătură cu relația pe care o aveți și aceste lucruri sunt foarte pozitive. Da? Uite ce bucurie ai tu aici, ce victorie ai tu aici și un nou început extrem de frumos. Un nou început care îți aduce multă dreptate divină. Deci ai foarte multă susținere. Hai să vedem puțin acest personaj de aici. Pentru domni, să știți că sunteți foarte respectați de către persoana de lângă sau dacă sunteți singuri, văd că apare o persoană care vă respectă mult. Hai să vedem. Bun, regina de monede. Văd aici pe cineva care te respectă foarte mult. Aici, pentru alții, poate chiar primești în sfârșit banii pe care îi meriți. Pentru alții dintre voi, văd clar faptul că
Ai legătură aici cu un suflet pereche, pentru că avem regina de monede și avem și regele de monede. Da? Este o persoană aici care este la nivelul tău din punct de vedere financiar. Iar pentru cei care așteptați un răspuns pe zona aceasta a banilor, acesta este pozitiv. Este pozitiv, este pentru sufletul tău și mai mult decât atât, văd aici că ai foarte mult ajutor din partea unui grup de oameni. Iar dacă ai întrebat de zona profesională și vrei să înveți ceva nou, vrei să studiezi ceva nou, care ține de trecut, care ține de artă, spiritualitate, istorie, medicină, acum este momentul tău. Acum ai foarte multă susținere. O veste bună iarăși care poate să vină de pe zona imobiliarelor. Dragilor, haideți să vedem și ce mesaj are oracolul pentru tine. Mesajul este să te relaxezi, pentru că te afli acolo unde trebuie. O legătură puternică văd aici cu zodia Rac. Ce ar trebui să faci? Hai să vedem în această situație de care tu ai întrebat. Ce ar trebui să faci pentru a ajunge acolo unde trebuie? Acolo unde îți dorești. Ar trebui să iei în considerare partea aceasta spirituală a lucrurilor. Să-ți asculți foarte mult intuiția. Asta te-ar ajuta foarte, foarte mult. Și de asemenea să fii pregătit sau pregătită ca să ieși dintr-un blocaj. Foarte puternic zodii de apă, Rac, Scorpion, Pești. Mai avem Balanță, Berbec, Taur, Capricorn, Fecioară. Și cam atât, dar nu este neapărat să aveți legătură cu aceste zodii. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați butonul de like, apăsați și clopoțelul. Sunt funcții gratuite pentru toți și astfel sunteți primii care aflați atunci când apare o nouă citire. Vă îmbrățișez și nu uitați să dați videoclipurile mai departe și să recomandați canalul unei persoane dragi vouă dacă vreți să mulțumiți. De asemenea, vă invit să vă alăturați dacă doriți să îmi susțineți activitatea și să mulțumiți într-un mod special. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată și te invit cu drag la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi.